De la Dani Mocanu pentru Donatello Divaldi. Și de la Donatello Divaldi pentru Beatrice Ciurariu. Fetița lui scumpă, ochii lui din cap, comoara lui, valoarea lui, inima lui. Colacul meu de salvare de la orice supărare e Beatrice, fetița mea. Unde-i merge și-o umbla, ne cântă Dani Mocanu, care-s mare topul tot anul. Cântă numai pentru noi, că nu facem pas înapoi. Beatrice e fata mea, unde-i merge și-o umbla. Beatrice e forța mea, moare tati după ea. Beatrice, păpușa mea, îmi dau viața pentru ea. Mi-aș da viața și-aș muri dacă fata mea n-ai fi. Din toată inima pentru Beatrice.